Uite un drum încolo în jos, vezi? Uite, vezi? Ia uite, aici sunt cunoscute astea de sus. Da, ăsta, unde duce ăsta? Că de obicei eu când cobor pe partea aia, ăsta nu prea vede. Ia, e că e și circulat. Iar ăsta duce încolo. Și ăsta. Ăsta duce jos pe vale. Uite, uite și ce aici. Iarăși, prima dată când merg pe ăsta. Vreau să văd și ce bifurcație are. Deci asta putea să ducă, uite, bănuiesc că s-ar putea să ducă, ăsta să fie care duce pe versantul celălalt. Ăla de unde se vede Dunărea. Hai să vedem. Doamne, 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 mulțumesc. Toată inima mea. Cât avem aici? -4, da, ce urcare încolo, aici scade, uite, uite pe ăla în sus până stânga. Asta e mai... Asta e circulat. Da. Dacă duce ăsta acolo, e superb. E superb. Să facă tata Balaure niște circuite așa să le stea. În danseză, îi zice francezul. Văd ce patinează cauciucul ăsta pe spate. Cred că îl încărcai prea mult. El umfla prea mult acolo. În danseză, uite. Danseză. Ce șleaua, bă! Acoperite de frunze. În danseză. Vorba franțuzului. Uite și aici iar ăsta. În stânga iar. Văd că e cumva pe versantul ăla, nu? Zic că da. Danseză. Wow, mamă, ce-mi dă lemnul ăla peste degetul piciorului. Vai de mine! De trăznic și carbon. Bă, a, nu, duce încolo, hai. Hai. Că știi că poate se oprește aici. Poate că te vezi că aici nu prea mai e. Hai că eu să te facem acum. Nu, să-i curăm dincolo.